Sâmbătă dimineața, ultima zi, a plouat un pic, dar e proaspăt, frumos, cald, 24 de grade. Mergem între bananier la mare. Ascund tot curățat tot timpul. Am lăsat prosopul. Ai grijă, să nu-ți rupă românul gâtul. Hai mai, uite unde bun tot stai. Ce ți ții de mine? De aia, nu știu, am senzația, dar n-al nu e, nu? Senzație. Îți plac ție senzațiile. Uite băieții săraci ce lucră. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Merhaba. Merhaba. Uite cum înotă gărjul. Cărățile. Așa gâștele, bă. Lumea acum a venit la masă, noi am mâncat. Suntem matinal. Aici terasa asta imensă. Cu 500 de locuri. Grădina, păsărelele cântă, papagalii și alte orătănii. Ia uite. Tiri, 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 tiri. Unul mai fain ca altul. Tiri, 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 tiri. Da. Putea găini aici. Mâncare căcălău. Grădina Sural. Dimineața la 6 a fost în Oradea, am crezut că ne duce. Asta o jumătate de oră. O plouat și sunt senină. Acum e frumos. Mai sunt nori. Sural Resort. Pici, pici, pici. Pici, pici, pici. Pici, plin de pisici aici. Plin de pisici. O grămadă de pisici, dați blânde. Ce nume are ca trenul.
Merhaba. I love Sural. I love Sural. Așa, ce ai Barbaroșe. Pădurea de palmieri. Aici numai de la 10 începe. După ce se mai golesc burțile nemțălăilor, așa, unora dintre români și rosnaci, și apoi începe tămbălău. Bere, gin, suc, cafea, plăcinte, pizza, cartofi, pai, pește, toate scârboșenile. Când vezi mâncare acum, mă apucă zbâțul. Nu e bun traiul bun, că te omoară. Asta e pădurea de șezlonguri. Așa, n-am zis pe iarbă. Nu, mergi acolo. Bine, fată. Hai pe nisip, pe... Mi-a intrat și în cur nisip. Opa. Podealul necoasă. Eu am vrut să stăm pe iarbă, dar genul numai nu vrea să stea pe iarbă, să fie prima la spectacolul mării. No, sunt, ieri nu au fost locuri, acum o să stai unde îți dorește sufletul. Marea e puțin agitată, puțin nori și un pic de soare cu razele lui printre nori. Cât acolo o gaură din nori. Ce să spun? Seamănă cu raiul.